Salutare, dragi iubitori și pasionați de fotografie! Ce mai faceți? Ca de fiecare dată, eu sper că sunteți bine și că și în această săptămână ați reușit să investiți timp în voi și în pasiunile voastre, pentru că mai apoi, la finalul acestei perioade, să ne putem revedea sănătoși și să putem pune de ce nu în practică cele învățate. Aparent, timpul trece foarte repede, iar pe noi, iată, ne ajungi la episodul 8 de vlogging de acasă, un proiect realizat în parteneriat cu prietenii noștri de la Nikon, ce a avut la bază dorința de a păstra legătura în această perioadă unii cu ceilalți, perioadă ce ne-a limitat din nefericire libertatea de deplasare și de a ne afla acolo unde noi ne simțim cel mai bine, și anume în mijlocul naturii, în spatele trepiedului pe care să avem montată camera foto. Așadar, pe parcursul acestei perioade am tot discutat despre o mare parte dintre tipurile de fotografie abordate de majoritatea fotografilor și apasionaților de fotografie, astfel că am vorbit despre echipamentele foto, despre mici trucuri ce să ne ajute să obținem efecte spectaculoase direct din camera foto, am vorbit despre fotografia de portret, am alocat un episod fotografiei de peisaj, fotografiei de macro și micro, am vorbit despre fotografia de produs și despre cum putem realiza fotografii bune direct din căminul propriu cu fix ceea ce avem noi prin casă, am schimbat apoi decorul și am aprofundat câteva noțiuni de bază referitoare la astrografie și am dedicat un episod întreg noțiunilor de tehnică fotografică, tehnică ce să ne ajute să realizăm fotografii bune, luminoase, clare, colorate, de ce nu, direct din camera foto. Această serie, așa cum v-am mai spus și anterior, este adresată în special pasionaților de fotografie aflați la început de drum, indiferent de tipul echipamentelor folosite ori de brandul acestora. Sunt episoade ce conțin noțiuni esențiale, elementare, ce ne pot facilita în obținerea unor cadre remarcabile, economisind de asemenea timp prețios pe care l-am fi putut pierde ulterior în clasicele programe de postprocesare. Astăzi a venit timpul fotografiei de eveniment, așa că m-am decis, și ca urmare a solicitărilor venite din partea voastră, să dedic episodul 8 acestui tip de fotografie și, așa cum am procedat mereu, voi începe răspunzându-vă la poate cea mai frecvent întâlnită întrebare pe care mi-ați adresat-o, și anume ce ar trebui să faceți și ce echipamente ar trebui să aveți pentru a putea merge la evenimente. Practic, ce vă recomand, cu ce vă recomand eu să începeți. Și nici de această dată nu o să fac rabat de la regulă și o să împărtășesc cu voi părerea mea personală legată de acest lucru, și asta, să știți, că are la bază doar experiența pe care eu am acumulat-o. Poate că nu este cea mai avizată părere, poate că nu toată lumea o să fie de acord cu ceea ce spun eu, dar să știți că, știți voi, ascultăm o părere de la X, una de la Y, iar la final ne formăm propriile idei. Așadar, în opinia mea, cred că cea mai bună modalitate de a dezvolta acest aspect este aceea de a vă spune efectiv povestea mea vis-a-vis de acest tip de fotografie, și anume de cum am ajuns eu să merg ca și fotograf la evenimente și cum am ajuns să abordez această ramură. Păi, ca în majoritatea cazurilor, știm cu toții că fotografia nu este neapărat o pasiune ieftină. Ea implică costuri vis-a-vis de echipamente, implică timp și resurse de finanțare a pasiunii în sine, eu știu, a călătoriilor, cum este în cazul meu, și așa mai departe. Prin urmare, dacă nu ai un job adiacent sau ai, dar ales să renunți la el pentru a te dedica pasiunii, în speranța că vei ajunge să îmbini utilul cu plăcutul și să transformi pasiunea într-o sursă bună de venit pe viitor, dar și într-un stil de viață, atunci este necesar să găsim în tipurile de fotografie pe care le abordăm, unul care să și producă bani, nu doar acele mici ciubucuri. Eu nu o să vorbesc în acest episod despre ceea ce fac eu acum în materie de evenimente, ci, așa cum v-am spus, vreau să mă adresez fix celor aflați la început de drum, ce nu știu cum să atace acest tip de fotografie pentru a-și da ulterior frâul liber pasiunii și pentru a putea, de ce nu, să schimbe viața într-una frumoasă, spune eu, având la bază fotografia. Eu, când am început să fotografiez, eram atras în special de fotografia de peisaj, ea fiind și cea care mi-a arătat o lume total schimbată de cea pe care o cunoșteam eu în prealabil, din călătoriile clasice pe care le făceam la acea vreme. Am învățat când și cum să văd natura și cum să-i capturez spectacolul magnific pe care aceasta îl pune în scenă nu de puține ori. Doar că din fotografia de peisaj, vedeți voi, mai ales când ești la început de drum, este foarte greu să trăiești.
și nu aduce un venit constant care să ne asigure confortul necesar și traiul liniștit de zi cu zi. Așa că și eu la rândul meu aveam nevoie de ceva care să-mi ofere această liniște și de regulă cel mai profitabil tip de fotografie, sau mă rog, unul dintre cele mai profitabile, este cel despre care vorbim astăzi în acest episod, și anume fotografia de eveniment. Am început să mă interesez în această direcție, cu toate că să știți că la acea vreme rucsacul meu foto aveam doar o singură cameră foto, un entry level de la Nikon, un D5300 despre care v-am povestit într-unul din episoadele anterioare, cei drept ca fiind o cameră perfectă pentru orice pasionat aflat la început de drum, ce își dorește o cameră foto în format DSLR la un preț acceptabil. Iar acum o să fac o mică paranteză, și asta pentru că în momentul de față există niște promoții. Să știți că la toți partenerii Nikon găsiți o cameră foto în format fix la un preț, din punctul meu de vedere, imbatabil, iar dacă sunteți în punctul de a face o astfel de achiziție, puteți să luați în calcul garantat această cameră foto, și anume D610. Este un echipament foto ideal din punctul meu de vedere pentru un start în fotografie, o cameră ce ne ajută și în fotografia la nivel de pasiune, dar mai ales este de bun augur pentru cei ce vor să înceapă viața în sfera evenimentelor, așa cum vorbim noi acum. Iar dacă îi alăturați și un obiectiv, eu știu, un 50 de mm cu 1.4 sau un 24 de mm cu 1.8 ori un 85 cu 1.8, vă garantez că veți remarca faptul că aveți o trusă foto în format fix la un preț excelent. Asta este așa ca un mic pont. Bine, adevărul este acum că, v-am mai spus eu, și mie mi-ar fi plăcut ca acum vreo 4 ani de zile să se ivească o astfel de oportunitate, dar a trebuit să mă mulțumesc cu camera mea în format DX de 5300, căci la acea vreme orice full frame depășea 6000 de RON cu siguranță. Bine, nu mai pun la socoteală obiectivele. Încă o mică mențiune aici. Să știți că sfatul pe care tocmai vi l-am dat nu se vrea fi o reclamă sub nicio formă, ci este strict o părere personală plecată de la ideea că în piață, în momentul de față, există o cameră foto în format fix ce se află la un preț extrem de bun, doar 3000 de RON. Bine, pentru că toți suntem la capitolul recomandări referitoare la echipamente și accesorii, acum sigur mi-ar părea rău să trec mai departe fără să aduc în discuție un alt accesoriu indispensabil pentru mine, ce cu siguranță și vouă vă va ușura munca, aducând un plus considerabil de ușurință în materie de cărat echipamente, mai ales pentru situațiile când alegem să fotografiem la evenimente cu două camere. Așadar, eu să știți că folosesc o curea dublă de tip HAM, ce îmi facilitează montarea cu ușurință a două camere și ce ajută incontestabil la purtarea acestora cu ușurință pe întreg parcursul evenimentului. Nu o să vreau să vă povestesc acum de calitatea materialelor folosite la realizarea acestor curele de tip HAM, ori de rezistența lor, căci nu aș vrea să vă iau din plăcerea de a descoperi singuri aceste amănunte, direct pe pagina prietenilor noștri de la Mosel Brest. Iar pentru asta o să vă las aici un link. Acum este cazul să revenim la ceea ce vorbeam anterior, și anume la camera pe care o foloseam la început, la D5300, și pe care aveam montat un obiectiv de la Nikon, un 18-140 cu f3.556 și stabilizare, pe care îl achiziționasem în cadrul unei oferte cu aproximativ 1300 de RON, și mai aveam un 70-300 mm, tot cu stabilizare, de această dată de la Tamron, obiectiv pe care îl achiziționasem înainte de Bias, la recomandarea domnului profesor Radu Grozescu, obiectiv de care sincer am fost extrem de mulțumit și pe care am dat tot cam în jur de 1300 de RON. Așadar, asta era toată trusa mea foto. Și mai aveam un Blitz de la Nikon, un SB700. Știind că echipamentele mele la acea vreme, prin comparație cu ceea ce vedeam în piață la fotografii de eveniment, erau ieftine, aparent inferioare și mai erau și în format DX pe crop, mi-a fost oarecum teamă să abordez acest tip de fotografie, așa că în prima fază eu m-am limitat la ceea ce mă făcea pe mine fericit, și anume fotografia de peisaj. M-am decis să particip la 2 workshop-uri de fotografie, ocazie cu care am învățat câte ceva despre fotografia de portret, dar în special despre noțiunile de bază legate de tehnică fotografică și de cum trebuie să abordăm orice tip de fotografie, luând în calcul aceste noțiuni, în special compoziția, cea care transformă practic un cadru banal într-o fotografie curată, echilibrată, fotografie ce atrage atenția, fotografie ce atrage privirile tuturor celor ce iubesc această artă, implicit a clienților.
Inițial am căutat câteva colaborări în regim TFCD. Apropo, TFCD, pentru cei ce nu știu, este acel tip de colaborare ce nu implică remunerație, ci fiecare dintre cei implicați în acest parteneriat investește timp și banii proprii pentru obținerea de portofoliu. Practic TFCD asta și înseamnă Time for CD. Iar eu fix asta căutam, să-mi creez un portofoliu, dar și să am ocazia să pot exersa alături de un model, pentru a învăța cât se poate de mult despre fotografia de portret. Așadar, un prim sfat esențial este acesta: investiți înainte de toate în voi. Workshop-urile, să știți că sunt o sursă bună de cunoaștere, dar nu toate. Aveți mare grijă. Apoi am mers la câteva evenimente pe post de asistent fotograf pentru a învăța cum să interacționez cu oamenii, cu mirii, cum să lucrez în fond la aceste evenimente, cum să-mi așez luminile și tot ce implică acest tip de fotografie, mai ales că aceste experiențe de asemenea mi-au asigurat un mic portofoliu de la care am putut pleca. Așadar, după mai bine de 2 ani de lucru, a venit și răsplata și am primit prima solicitare legată de prezența mea ca și fotograf la un eveniment. Cei drept nu era un eveniment mare, nu se voia a fi un eveniment cu pretenții, bugetul birilor era limitat, iar asta mie mi-a oferit un grad în plus de relaxare, nu de alta, dar să știți că și în fotografie, la fel ca și în viață, lucrul esențial de la care trebuie să plecăm este respectul. Și vă garantez că niciun client nu vrea să-i ruinăm evenimentul cu niște fotografii proaste, indiferent cât plătește pe ele. Așadar, aici o să vin cu al doilea sfat extrem de important, și anume că înainte de a fi fotografi să nu uitați să fim oameni. Trebuie să ne respectăm pe noi înșine, dar nu în ultimul rând pe colaboratorii și pe clienții noștri. Să știți că fotografia de eveniment, în special cea de nuntă și botez, căci astea două predomină, reprezintă o provocare chiar și pentru cei mai experimentați fotografi. Prin urmare, eu o să continui tot prin a vă da un sfat pe care eu îl consider ca fiind poate cel mai bun, cel mai eficient, căci el ne oferă gradul de liniște și siguranță de care avem nevoie, mai ales când experiența nu este una bogată, iar atenția noastră este preponderentă asupra cadrelor, asupra expunerii, a diafragmei, sensibilității luminoase și nu relaxați fiind asupra detaliilor ce fac mereu diferența. Eu știu cum sunt gesturile mirilor, dar în general momentele esențiale din cadrul evenimentului. Așa că ce vă recomand eu este ca înainte de a pleca la un eveniment să vă asigurați că aveți la voi lucruri fără de care v-am tot sugerat de-a lungul episoadelor anterioare, să nu ieșiți niciodată la fotografiat, cu atât mai puțin în această situație, și anume trusa de prim ajutor. Și nu mă refer acum aici la cea cu spirit și pansamente, ci la cea care să conțină un kit de curățare, o lavetă de microfibră pentru a putea șterge rapid obiectivul foto, căci în graba noastră, lipsiți de experiență fiind, cu siguranță vom atinge cu degetul sticla acestuia, lăsându-ne amprentele acolo. În altă ordine de idei, o să mai avem nevoie de minim un card de memorie de rezervă, căci el fiind încadrat la accesorii consumabile și fiind destul de mic, de fragil, șansele să putem avea probleme cu acesta sunt destul de ridicate și nu ar fi de joacă cu ele, astfel că nu cred că ne permitem luxul și riscul să pierdem fotografiile unui eveniment. Bine, știu, există modalități de recuperare a informației aflate pe un dispozitiv de stocare, dar o să revin imediat asupra acestui aspect. Iar pe lângă cardul suplimentar este impetuos necesar să avem la noi și o baterie încărcată, una de rezervă. Ca o notă suplimentară, aș vrea să vă mai spun ceva, chiar dacă situațiile sunt destul de rare, situații în care cardurile din dotare și în general echipamentele ne dau rateuri, nu încercați să le vindeți pentru a vă recupera banii, ci fiți oameni. Dacă este vorba de un card de memorie ce, eu știu, v-a dat eroare în timpul utilizării, dar care apoi după o formatare și-a revenit și pe care cei drept nu prea este recomandat să ne mai bazăm ulterior, mai ales la evenimente, aruncați-l și gata, nu o să pierdeți foarte mult, căci altfel puteți face rău unui alt fotograf bucurându-vă voi de 100-200 de ron recuperați. Dacă este vorba de echipamente foto gen camere sau obiective, atunci, înainte de a le vinde, asigurați-vă că acestea funcționează perfect sau fiți sinceri cu cel interesat de achiziția acestora, spunându-i ce probleme ați întâmpinat pe parcursul utilizării acestora. Acum să revenim la metodele de recuperare a informațiilor aflate pe dispozitivele ce ne dau erori, cum sunt, eu știu, cardurile de memorie sau hard discurile.
Să știți că eu folosesc, dacă este cazul, un program gratuit care se numește Recuva. O să vă las aici un link. El ne poate ajuta să recuperăm fișiere în astfel de situații, cu condiția să nu fi scris altă informație peste cea pe care ne dorim să o recuperăm sau de preferat să nu fi formatat cardul anterior acestei încercări de recuperare a datelor, dar să știți că chiar și în această situație putem obține rezultate bune, acum depinde de caz. Eu l-am folosit în câteva rânduri și a fost ok cu un singur minus. Denumirea fișierelor recuperate este dată automat de către program, iar dacă un fișier se numea de exemplu DSC100, după recuperare numele acestuia se transformase într-un număr aleator. Acum să trecem mai departe la un alt amănunt, cel puțin la fel de important, și anume că ar fi indicat să avem și o a doua cameră foto la noi, una de backup, deoarece nu de puține ori au existat cazuri cu echipamente decedate la datorie, iar în aceste situații să pierdem momente importante din eveniment până, eu știu, facem rost de o altă cameră foto, este destul de neplăcut și clar de nedorit. Așa că vă sfătuiesc să nu mergeți niciodată la evenimente decât dacă aveți la voi și o a doua cameră foto și accesoriile aferente de rezervă. Să știți că și aceste detalii țin tot de respect și pentru că tot a venit vorba de respect, înainte să vă vorbesc și despre obiectivele pe care eu le-am folosit, o să vă mai dau un sfat legat de conduită, pentru că nu de puține ori vedem fotografi și videografi la evenimente ce abordează o ținută neîngrijită. Apar, eu știu, în pantaloni scurți, cu hainele șifonate, murdare și așa mai departe. Nu vă sugerez să mergeți nici la 4AC îmbrăcați, ci doar să abordați o ținută decentă, casual, care să nu atragă atenția asupra voastră și în care voi să vă simțiți comozi, căci să stai 18-20 de ore în ceva neconfortabil, iarăși veți vedea că nu este ok. Așadar, alegeți-vă o ținută lejeră care să vă facă pierduți în mulțime. Eu, de exemplu, merg într-o pereche de pantaloni casual și o cămașă cu vestă ziua, încălțat cu niște Adidas simpli, albi, comozi sau chiar tenis. Iar seara mă îmbrac în ceva similar, dar aleg să port sacou și îl port uneori chiar și peste tricou, cât să mă simt eu confortabil. Și la fel mă încalț cu ceva cât mai lejer și cât mai confortabil. Vă spun și de ce aleg seara sacoul, dincolo de faptul că există evenimente unde majoritatea bărbaților poartă sacou și ține de respect. Mulți dintre ei știu că sacou nu se dă jos odată ce ai ajuns la local și că el nu se atârnă pe spătarul scaunului, așa cum mai vedem din nefericire în anumite situații. Dar, dincolo de asta, acesta îți oferă și o protecție pentru acele situații când este foarte cald afară sau la local și transpirăm, iar o cămașă udă este de asemenea inestetică și cu siguranță neconfortabilă. Știți cu toții că ați văzut sau ați simțit pe propria piele. Așa că, fie că purtați o cămașă simplă, fie că alegeți varianta unui tricou, vă recomand ca seara să purtați sacou și să aveți la voi haine de schimb, mai ales în condiții de temperatură ridicate. Căci de răcorit cu siguranță ne vom putea răcori în pauze. Și apropo de asta, nu vă recomand să stați 20 de ore cu camera ridicată. Luați pauze, odihniți-vă mâinile, mintea, în special ochii, pentru a putea da randament bun pe întreg parcursul evenimentului la care luați parte. Și încă ceva, nu beți alcool mai mult decât este cazul. Eu unul beau la început un pahar de whisky, așa cât să-mi descrețesc un pic mintea, și mai gust câte ceva pe parcursul evenimentului, de regulă tot cam același tip de băutură cu care am și început, așadar nu le amestec. Ideea este că dacă vă amețiți și începeți să cântați cu formația și vi se dilată pupilele în timpul evenimentului, iarăși nu este tocmai etic și am auzit destule cazuri când fotografii au început să fotografieze în figuri pe acolo pe la local, fotografii a căror față spunea oricum totul. Așadar, nu vă recomand o astfel de atitudine sub nicio formă, cu atât mai puțin când vă aflați la început de carieră în materie de fotografie de eveniment. Ca să închei cu aceste recomandări, zic să vă povestesc în câteva cuvinte și despre obiectivele foto cu care eu am lucrat în primele evenimente, căci de aici am pornit povestea și implicit experiența mea în materie de inițiere în fotografie de eveniment. Așadar, cum vă spuneam anterior, aveam un rucsac cu foto, o cameră și două obiective, un D5300 și două obiective, un 18-140 și un 70-300, ambele cu stabilizare. Atâta tot. Unul mi oferea un câmp suficient de larg pentru a surprinde cadrele acelea de grup, iar cu 70-300 luam cadre close-up, detalii și așa mai departe.
În concluzie, alegeți-vă obiectivele care vouă vă oferă cadrele pe care vi le imaginați și vi le doriți. Eu vă recomand să alegeți un obiectiv de bază, fix, luminos, cum este, eu știu, 50 de mm cu 1.8 pentru cei cu un buget limitat, sau un 50 de mm cu 1.4 pentru cei mai darnici de mână, și apoi încă un obiectiv care să vă asigure și să vă acopere nevoile proprii în materie, eu știu, fie unul mai wide cum ar fi un 24, fie ceva mai strâns, un 85 cu 1.8. Pentru mine cele pe care eu le dețineam la acea vreme erau suficiente și acopereau întreagă paletă de nevoi. Ulterior am adăugat și eu un obiectiv, un 50 mm cu 1.4, special pentru acele situații când aveam lumină insuficientă, cum era în biserică. În rest, eu inițial am lucrat cu blitzul pe camera foto, ulterior am recurs la varianta de a monta blitzuri pe stative și bineînțeles de a le declanșa cu un trigger. Așadar, părerea mea este că înainte să abordăm și să acceptăm o eventuală colaborare în această direcție, este necesar să ne asigurăm că ne încadrăm în nevoile clienților și că deținem toate resursele necesare pentru a ne asigura un grad cât mai mare de confort în ziua evenimentului la care luăm parte. Mai departe, ce ar trebui să mai știm când vine vorba de fotografia de eveniment? Păi, nu trebuie să omitem dialogul. Un dialog cât mai deschis cu clienții, să încercăm să-i cunoaștem cât mai bine, să le aflăm povestea, cum s-au cunoscut, ce pasiune au, lucrurile care i-au unit, și exemple sunt multe, deoarece să știți că aceste detalii ne pot ajuta ulterior în generarea unei povești, bineînțeles a unei povești a evenimentului, și nu în ultimul rând ne vor ajuta să fim receptivi la anumite detalii ce pot avea legătură cu poveștile spuse de ei și pe care le putem capta. Așadar, dialogul inițial este elementar și el nu trebuie evitat. Ce vă mai recomand eu este că după ce ați stabilit disponibilitatea datei, să stabiliți și o întâlnire cu clienții, fie că este vorba de miri, fie că este vorba de părinții copilului ce urmează să fie botezat, pentru a lega o oarecare conexiune cu aceștia. Apoi, eu știu, înainte de eveniment, cu aproximativ o lună, în cazul în care evenimentul este fixat, mai ales în cazul în care evenimentul este fixat cu mult timp în urmă, eu știu, de pe un an pe altul cum se practică, și nici nu intervin acele întâlniri pentru ședințele foto premergătoare, cum este cazul ședinței de save the date, eu unul recontactez clienții, să-i întreb dacă totul este cum am stabilit, să-i asigur că la momentul evenimentului totul o să fie ok pentru a-i destresa puțin și să discut eventualele noutăți apărute pe parcurs, dar mai ales să mă familiarizez cu programul evenimentului. Este un detaliu pe care vă recomand să nu-l omiteți niciodată, deoarece să știți că nu este suficient doar să știm să fotografiem o nuntă, ci este mai important să cunoaștem detaliile și programul fiecărui eveniment în parte, căci ele nu seamănă între ele. Astfel vom ști când să fim prezenți la mire acasă, la primărie, la biserică și implicit la local, precum și ordinea în care se vor desfășura momentele importante ale acelui eveniment. Un alt amănunt extrem de important pe care aș vrea să-l împărtășesc cu voi este legat de detalii, în special de surprinderea acestora și mai ales de atenția pe care ar trebui să o acordăm acestora. Și gândiți-vă simplu, de cele mai multe ori, cine alege locația? Cine se ocupă de alegerea aranjamentelor florale? Cine alege aranjamentele aflate pe mese? Și exemple sunt multe. Păi e simplu, mireasa sau mama copilului, depinde de evenimentul la care participăm. Așadar, pentru ele, acestea să știți că sunt detalii extrem de importante pentru care au investit timp și suflet. Deci, grijă mare și nu le omiteți. Surprindeți aceste detalii în cadre simple, frumoase, care să le evidențieze într-o manieră plăcută și care să le facă remarcate. Fotografiați rochia miresei, iar aici o să vreau să fac o mică paranteză ce ține de tehnică fotografică. Atunci când vine vorba de fotografiat rochia, aveți mare grijă la expunere și la balansul de alb, pentru a surprinde corect nuanța acesteia, dar și detaliile, cum sunt, eu știu, cusăturile sau podoabele și așa mai departe. Am învățat tehnica expunerii corecte și a realizării acestor cadre clare, luminoase, corect expuse în episoadele anterioare, în special în cele legate de fotografia de portret, pe care vă invit să le revedeți. Apoi să nu uitați să surprindeți în egală măsură bijuteriile, pantofii, parfumul sau în cazul mirelui costumul, cureaua, butonii, papionul și exemple iară sunt multe.
Și încă un amănunt, nu uitați de inelul de logodnă și de vereghete. Aici vă sfătuiesc să fiți creativi, jucați-vă cu ele. Dacă nu aveți timp în prima parte a evenimentului, sigur găsiți o fereastră ulterior, iar dacă nici așa nu ați reușit, folosiți ședința foto de trash the dress pentru a realiza câteva cadre cu ele. Iar dacă vine vorba de un botez, nu omiteți să fotografiați tot acel trusou, eu știu, lumânarea, hăinuțele și așa mai departe. Bineînțeles, odată ajungi la local, surprindeți câteva cadre cu sala, cu mesele, cu aranjamentele în câteva cadre de deschidere. Nu omiteți aceste detalii sub nicio formă, deoarece veți vedea cât sunt de importante pentru clienți, mai ales când le veți prezenta fotografiile și le vor regăsi acolo. Veți auzi de foarte multe ori în rândul fotografilor de eveniment că timpul este limitat și că nu prea există pentru relaxare. Eu nu aș lua-o chiar așa și, cum vă spuneam și anterior, este nevoie să luăm mici pauze pentru a ne relaxa ochii, mâinile, mintea și pentru a da un randament maxim. Însă aveți mare grijă să nu exagerați acum cu pauzele, deoarece în cadrul evenimentelor mereu apar momente neașteptate, spontane, ce merită să fie imortalizate. Așadar, să fiți vigilenți și să aveți un spirit de observație cât mai dezvoltat. Să fiți pregătiți să surprindeți aceste momente, ce nu de puține ori veți remarca că fac deliciu invitațiilor, dar mai ales a mirilor. Și apropo de momente, vreau să vă mai spun, ce vreau să vă mai spun este legat de faptul că de fotografiat în timpul meselor, și anume că vă recomand subliniat să nu o faceți. Este total neplăcut, stânjenitor, inestetic la final să fotografiem oamenii mâncând. Nu este nimic special în aceste cadre. Prin urmare, vă sfătuiesc să stabiliți cu mirii încă de la început ca și masa voastră să fie servită odată cu a invitaților, nu de alta, dar să vă mai spun ceva. Imaginați-vă doar că lumea se distrează după ce a servit masa, iar voi în tot timpul acesta mâncați. Sfatul meu este simplu. Serviți masa în același timp cu invitații. Un alt lucru de care trebuie să ținem cont la evenimente și nu numai este legat de distanța față de cei pe care dorim să-i fotografiem. Și trebuie să învățăm, și de regulă asta vine din experiență, când să ne apropiem și când să păstrăm o distanță care să nu deranjeze invitații, ori care să nu îi pună într-o situație stânjenitoare, și veți vedea că astfel o să reușim să surprindem gesturi și detalii într-o manieră extrem de autentică. Cum spuneam și la început, faceți-vă nevăzuți, este cel mai simplu. Unul din sfaturile mele preferate pe care aș vrea să-l împărtășesc de asemenea cu voi este acela de a vă îndruma să folosiți fiecare ocazie ca fiind o oportunitate de a învăța lucruri noi, de a vă dezvolta și de a capta și de a căpăta implicit experiență, și să știți că experiența este cel mai bun mentor pe care îl puteți avea de partea voastră. Din experiență o să vină și relaxarea și cunoașterea și ochiul format ce o să ne ajută să surprindem emoțiile. Prin urmare, experimentați și jucați-vă. Voi încheia acest periplu printre recomandări, păreri personale și sfaturi venite din experiența mea personală, cu fix lucrul de la care am și plecat în acest episod, și anume că pentru a începe experiența ca și fotograf de evenimente, eu vă îndemn să începeți întâi de toate ca și asistenți, măcar la 2-3 evenimente, cât să căpătați un grad minim de experiență, extrem de util atunci când veți rămâne pe cont propriu. Și de asemenea, vă recomand să nu mergeți singur la evenimente, din dorința aceea de a face mai mulți bani, pe care să nu fiți nevoiți să îi împărțiți cu un asistent. Veți remarca singur cât este de importantă prezența acestuia pe întreg parcursul evenimentului și cât vă este de folos. Încercați să formați o echipă. În încheiere, dragilor, eu vă recomand să vă distrați, căci fotografia se presupune a fi o pasiune și cu cât ne simțim noi mai în largul nostru, cu atât vom transmite această stare și celor din jur. În concluzie, să știți că fotografia de eveniment este de cele mai multe ori o sursă foarte bună de venit pentru majoritatea fotografilor, sursă ce asigură, dincolo de un trai decent, și resursele necesare pentru a ne bucura de pasiunea în sine, de ceea ce pe noi ne face să simțim că trăim la maxim, cum este în cazul meu fotografia de peisaj și implicit ideea aceea de a călători cât mai mult. Să știți că de aici vine și motoul după care eu îmi ghidez viața, cel pe care îl vedeți scris și pe pagina mea de Facebook,
și pe Instagram, și anume că atunci când vreau să fiu acasă, eu țin infinitul ca drum spre destinație. Și cu acest gând vreau să închei și acest episod, dar nu înainte de a vă îndemna ca de fiecare dată să aveți grijă de voi și de cei dragi vouă, să investiți în voi și în pasiunile voastre și să nu uitați că vă aștept ca de fiecare dată în secțiunea de comentarii cu păreri, sugestii legate de fotografie și de ce anume vă mai doriți să abordăm ca și subiect în episoadele viitoare. Așadar, până data viitoare, vă salut cu același gând. Fiți buni și fiți nebuni!